Salutare tuturor! În acest video vă voi arăta cum puteți să faceți bani pe SEO Sprint pe pași. Pentru început aveți nevoie să vă înregistrați pe acest site, iar pentru aceasta trebuie să accesați linkul care îl găsiți în descriere acestui video și a tuturor videourilor de pe acest canal. După ce veți accesa acest link, vă va apărea o fereastră de SEO Sprint, așa cum mi-a apărut și mie, și va trebui să apăsați pe registrație, unde veți completa acest formular, cum vă numiți, e-mailul dumneavoastră și numărul de telefon, unde va veni PIN codul care este necesar pentru activarea statusului și parola de la cont cu care veți putea intra pe SEO Sprint. După ce veți completa acest formular, vă va apărea un test mic care are ca scop cunoașterea cerințelor acestui site. De fapt, nu pot să fac aceasta, fiindcă deja am un cont și aceasta este interzis de către site să avem două conturi. Pentru aceasta am găsit o soluție, am căutat o imagine unde sunt răspunsurile corecte la acest test și de fapt le găsiți aici și vă puteți conduce după acest test. Succes!